Periplul Bancujean continuat cu parcul feroviarilor din Cluj. Priviți cum arată. Munți de balastru s-au fost scoși din... Se construiește construcții noi, betoane. Se toarnă betoane, se taie pomi. Acesta este parc, așa zis, parc, unde pomii și verdeața nu-și mai au locul. Pământul este aruncat. Și se toarnă betoane. Aici va fi legătură cu podul. Un pod peste Someș. Probabil pentru viitorul parc, pentru viitoarea dezvoltare imobiliară de pe Carbochim. Să vedeți cum arată podul care vine de nicăieri și duce nicăieri. Ieșirea lui se oprește în case. Priviți. Un pod care vine de nicăieri și duce nicăieri. De fapt, intră drept în spațiul de joacă al copiilor și în grădiniță, care probabil ne vor strica și grădinița. Priviți, drum cu 4 benzi, pod peste Someș care dă drept într-o grădiniță. Nu putea da în paralel cu podul de CFR să folosească probabil viitorul complex imobiliar ce îl vor ridica pe Carbochim. L-au îndreptat nicăieri, drept spre grădiniță și aceste case. Spuneți, unde duce acest pod? Face legătura dinspre Oașului sau Oașului și trece Someșul și vine nicăieri într-un spațiu de joacă și în grădinița Vom fi curioși să urmărim o altă schimbare de destinație a terenului acesta de joacă al copiilor, unde vedeți bine, zeci de copii au și un spațiu foarte înghesuit și mic. Care oricum e sărac în verdeață. Deci podul va da direct în grădiniță, peste grădiniță și peste aceste case. Da. Vă mulțumim.